Cum vedeți valorificarea puterii de vindecare a apelor minerale românești la nivel internațional? Deci suntem cei mai buni la ape minerale, la ape balneo și tot ceea ce ține de ape termale. Avem cele mai bune ape minerale din Europa, sigur, după părerea mea. Din păcate, după 90, înainte era cum era, după 90, datorită mai multor factori, nu am făcut tot ceea ce trebuia făcut. Și atunci, iată, acești oameni inimoși aici și care fiecare e profesionist, să încercăm să facem mai mult, nu numai printr-o hartă, ci după aceea prin sprijin mai puternic de la stat, pentru că nu e bine că avem un PNRR de 30 de miliarde și nu există, de fapt, din păcate, în acest moment, bani pentru turismul balnear și să demonstrăm că suntem cei mai buni, pentru că dacă nămolul din Techirghios și în altă parte se împacheta și se ducea în Israel, da? Păi haideți să o facem. Și atunci e o etapă această întâlnire, dar iată cum sunt și zone mirifice în România care sunt posesoare de apă minerale, hai să-i ajutăm. O primărie mai mică nu poate să o facă din forțe proprii, trebuie să fie sprijinit și atunci, sigur, va urma o continuare, deci vom avea posibilitatea să avem și alte emisiuni cu vești mult mai bune în ceea ce privește turismul balnear.